Biserica Romano-Catolică Sfântul Anton de Padova este o biserică parohială din Arhidieceza de București, decanatul București Nord. Biserica este situată în partea de nord-est a capitalei, în sectorul 2, pe strada Magnoliei, fostă Turtucaia, aproape de râul Colentina. Istoria acestei biserici tinere și elegante este strâns legată de istoria unei capele închinată Sfântului Anton de Padova, a cărei piatră de temelie a fost pusă aici în urmă cu aproape 90 de ani și în jurul căreia s-a cristalizat o mică comunitate catolică aflată cândva în afara Bucureștiului. Un rol deosebit în formarea acestei comunități catolice din această zonă a orașului l-a avut arhiepiscopul de București, Alexandru Teodor Cizar, care în anul 1936, în ianuarie, a semnat contractul de vânzare-cumpărare acestui teren. În același an, pe 13 iunie, a sfințit piatra de temelie unei capele închinată Sfântului Anton de Padova. Capela a fost construită relativ repede. În același an, pe 8 noiembrie, capela a fost sfințită. Asemeni altor biserici sau comunități catolice nou înființate în București și capela Sfântul Anton din Colentina a fost pentru mult timp deservită de preoți din celelalte parohii deja existente la acea vreme. Astfel, până în anul 1985, anul numirii primului paroh, această parte a orașului a fost împărțită între Catedrala Sfântul Iosif, Bărăția și Bucureștii Noi. Din cauza intemperiilor și a cutremurilor și a materialelor folosite, capela a suferit foarte multe avarii și nu numai atât, a devenit neîncăpătoare pentru numărul mare de credincioși din această zonă. În anul 2008, părintele Liviu Bălășcuț a dorit să pună în practică o dorință mai veche arhiepiscopului Ioan Robu de a construi o nouă biserică pe acest teren. În 2010 a fost sfințită piatra de temelie actualei biserici, păstrându-se bazorelieful și turnul de la capela veche. Biserica a fost construită în 2 ani. Pe 13 iunie 2012, biserica a fost sfințită. Astăzi, centru spiritual pentru mai bine de 300 de familii, în mare parte tinere, și punct de întâlnire al cinstitorilor Sfântului Anton de Padova, din capitală și din împrejurimi, catolici și nu numai, biserica a devenit realitate și a crescut în urma eforturilor umane și spirituale ale înaintașilor, oameni potriviți la momentul potrivit. Parohia Sfântul Anton se întinde de la Obor până spre ieșire din București, spre Afumați. Sunt aproximativ 300 de familii, în mare parte familii tinere și, cum spuneam, originare din Moldova. Ca filială putem spune că avem Voluntariul, unde sunt aproximativ 50 de familii, dar sunt familii catolice și în celelalte comunități și localități din apropierea Bucureștiului, din această zonă. De exemplu, la Afumați, la Dobroiești, la Fundeni, la Moara Domnească, la Dascălu și la Ștefănești. Sfântul Anton ține împreună și leagă comunitatea din zilele noastre cu cea de acum aproape 90 de ani prin turnul bisericii. Acest turn s-a păstrat de la capela veche ca un semn al legăturii dintre generații. Deși astăzi cinstitorii Sfântului Anton de Padova intră și se roagă într-o biserică modernă și luminoasă, datorită acestei legături în timp, nu au uitat și nu uită de înaintașii lor, care la fel ca cei de astăzi, ofereau din pâinea lor celor săraci și încercați. Este o frumoasă tradiție în această parohie că în fiecare zi de marți, credincioșii care vin și participă la Sfânta Liturghie aduc și pâine pe care o oferă în fața Sfântului Altar și apoi în cadrul Sfintei Liturghii o sfințim, o binecuvântăm, iar mai apoi este împărțită celor săraci. Pe toți cei de bună voință, vă așteptăm cu drag la biserica noastră închinată Sfântului Anton de Padova, vă așteptăm să ne cunoaștem și să ne rugăm împreună acestui mijlocitor înaintea lui Dumnezeu, Sfântul Anton de Padova.